Bună! M-ați rugat să fac un tutorial pentru machiajul pe care l-am purtat în clipul cu colecția mea de palete sleek. Așa că am zis să vi-l arăt. Ca bază am folosit creion de la Essence. Este acesta. Pe acesta negru să-l folosesc. Ca primer pentru ochi am folosit concealerul camuflaj de la Catrice pe care l-am fixat cu pudră. O să blendui un pic creionul cu această pensulă de la Essence. Este un pic dură, dar pentru blendul creionului este foarte ok. Pentru culoare de tranziție în pliu, o să folosesc un roz de la Sleek din paleta, imediat vă spun, acid, vă arăt imediat. Să-l folosesc acest roz, este acesta de aici. Să-l aplic cu o pensulă plată de blending, plată dar pufoasă. Pentru culoarea principală o să folosesc un mauve mat, este acesta. Face parte din paleta Ultra Mattes V1, tot de la Sleek. Și o să o aplic cu o pensulă plată normală de data aceasta. O să revin la acel roz pe care vi l-am arătat prima oară. Îmi cer scuze, am rămas fără baterie. După cum spuneam, o să aplic din nou acel roz din pliu.
pentru a da un pic de strălucire machiajului, nu foarte multă pentru că nu-mi plac culorile sidefate. O să folosesc acest pigment de la Pupa, este din colecția The Vamp, în nuanța P127. Pentru a ilumina arcada, o să folosesc un iluminator de la, pardon, de la Inglot. Are irizații roz. O să încep cu acesta. O să vă scriu numerele în descriere, pentru că din nou nu le știu. O să încep cu acesta și pentru a ilumina un pic mai mult, o să-l aplic pe acesta sidefat alb. Pentru linia inferioară a genelor, o să folosesc o pensulă plată, dreaptă, din nou cu acel mov din Ultra Mate V1. Dacă aș și nimeri paleta, ar fi perfect. Din nou cu această culoare de mov. Iar pentru a blendui culoarea, o să apelez la o pensulă mică cu un pic din acel roz pe care l-am folosit pentru pliu. Pentru a termina machiajul ochiului, o să intensific acest smoky pe mov cu un pic de negru. Folosesc din nou Inglot. Este vorba de această nuanță de negru. Aplic în cantitate mică pentru că nu am niciun motiv să exagerez cu negru când deja am baza neagră. Ca și rimel o să folosesc, bineînțeles, cel de la Too Faced, Better Than Sex. Nu știu dacă se va focaliza. Ok. Ca acest machiaj să arate perfect, lipsesc genele, știu. Voi puteți să o faceți, eu din nou nu pot să o fac. Dacă aveți idee, există vreun lipici de gene bio,
Să-mi spune și mie. Aș încerca unul bio să văd. Sunt alergică și la acela sau doar la cele normale? Machiajul ochilor este gata. Am curățat în prealabil și buzele de baza pentru buze, de balsamul hidratant. Pentru buze o să folosesc creionul de la Essence în nuanța 12, Wish Me a Rose, se cheamă. Ca și gloss o să-l folosesc pe cel mat, tot de la Essence, nuanța 01 Velvet Rose, arată așa. Eu sunt gata. Sper că vă place. Ne vedem vineri. Un tutorial care o să fie ceva nou pentru canalul meu. Sper să vă placă. Și până atunci vă doresc toate cele bune. O săptămână cât mai frumoasă. Și vă pup!